Salutare, bă băieți, eu sunt Antidot, iar în acest videoclip vom vorbi despre pro player-ul care tocmai a fost banat permanent, iar asta nu este tot, scandalul este imens, băieți. Dar înainte ca acest videoclip să înceapă, nu uitați voi să spargeți butonul și acela de like ca să strângem evident cât mai multe, anătă un pe șopăcel ca să nu fii bocancel și bineînțeles folosește-l dacă vrei să mă susții, iar dacă ești nou pe acest canal, nu uita să te abonezi și să activezi notificările de pe clopoțel. Iar acum, hai să trecem la videoclip. Din câte v-am spus și mai înainte, în videoclipul de astăzi vom vorbi despre pro player-ul acesta care, băi, a făcut niște greșeli destul de mari. Nu doar că el a fost banat permanent, ci implică în acest scandal imens și pe cei de la Fortnite, iar asta este destul de rău, după părerea mea. Acum probabil vă întrebați despre cine este vorba. Ei bine, este vorba chiar despre Clix, care este pro player-ul cel mai bun de pe regiunea NA. Eu știam normal că este unul dintre cei mai buni editori din Fortnite, dar recent am auzit că el este cel mai bun jucător de pe Nord America. Totuși, dacă devii cel mai cunoscut sau cel mai bun la ceva, de ce ai mai încerca să îți strici cariera? Adică un scandal din ăsta imens nu știu cât de mult ar ajuta, pentru că a făcut niște chestii destul de nasoale, băieți. Din câte puteți observa și în această imagine, jucătorul acesta profesionist Clix a fost banat permanent pe Twitch, adică pe platforma unde făcea stream, iar motivul este unul destul de clar. Banul însă este unul permanent, adică nu va fi revocat pentru că este al treilea strike al lui. Iar despre motivul acesta pentru care Clix a primit bani, nu aș vrea să vorbim în acest videoclip pentru că este unul destul de vulgar. Dar ca și idee, a arătat o poză cu un prieten care nu ar fi trebuit să fie arătată pentru că este mai vulgară, dacă mă înțelegeți. În momentul în care Clix a luat bani, bineînțeles, a fost destul de revoltat, a postat și pe Twitter despre acest lucru și a spus că a fost banat permanent și, na, este tot ceea ce iubește. În același timp, comunitatea lui a decis să îl ajute, iar după câteva ore, hashtag-ul FreeClix a ajuns pe locul 1 în trending pe Twitter. Iar din acest hashtag înțelegem că ei își doresc ca el să fie debanat până la urmă, chiar dacă a făcut o greșeală destul de mare și destul de intenționată. Chestia e că, da, într-adevăr, omul mai greșește, dar nu de atâtea ori ca și Clix. Pentru că, din câte știți voi, și precum v-am spus și la începutul acestui videoclip, acesta este strike-ul cu numărul 3 de pe Twitch. Din cauza acestui lucru, el a fost și banat permanent de data aceasta, adică nu este un ban temporar și, normal, astfel de banuri nu mai pot fi revocate, adică nu mai pot fi scoase, chiar dacă echipa din care face parte el acum încearcă să rezolve această situație. Iar în același timp, și tipii aceștia au devenit destul de vulgari pe Twitter și sunt destul de revoltați, dar, na, până la urmă sunt greșelile lui. Chestia ciudată este că faza cu banul pe Twitch nu este singura problemă. În același timp, acest jucător profesionist l-a înjurat direct și pe Donald Mustard, unul dintre cei mai mari dezvoltatori de la Fortnite. Iar acest lucru a fost făcut fără motiv, din câte am observat eu. Și chestia e că l-a înjurat public pe Twitter și, da, asta este destul de nasol. În ziua respectivă, modul de joc, adică LTM-ul lui Clix, a fost lansat în Fortnite, iar după câteva ore, cei de la Fortnite l-au eliminat și în același timp l-au și înlocuit cu altul care se numește Skyfall, pentru că el a decis să îl înjure în ziua respectivă pe Donald Mustard. Asta, nu știu cum sună, dar pentru mine sună destul de rău. Nu știu ce alt creator de conținut, streamer sau jucător profesionist ar face același lucru, însă personal mi se pare foarte nasol. Adică sunt două decizii foarte proaste. În primul rând, faci ceva ca să primești bani permanent pe platforma principală unde faci stream, iar în al doilea rând, îl jignești pe unul dintre cei mai mari dezvoltatori de la Fortnite. Nu știu, probabil aceasta este metoda lui prin care le mulțumește celor de la Fortnite că i-au lansat harta și că prin jocul lor a reușit să devină atât de cunoscut, iar pe Twitch probabil l-a considerat că oricum are foarte multe persoane care îl urmăresc, dar nu i-a mai păsat de reguli și de persoanele care îl urmăresc. Adică de ce ai arăta așa ceva? Faza de pe Twitch poate fi într-adevăr o greșeală și sper să fie așa, adică dacă a făcut asta intenționat este foarte rău, însă chestia de pe Twitter nu mi se pare absolut deloc în regulă și nici celor de la Fortnite probabil. Dar da, băbuiți, cam acestea au fost toate informațiile pentru acest videoclip. Nu uitați să-mi scrieți în secțiunea de comentarii care este părerea voastră despre scandalul acesta și despre banul permanent. Am decis să fac videoclipul acesta deoarece Clix este cel mai bun jucător de pe regiunea NA și este un jucător foarte, foarte cunoscut și foarte important de pe Fortnite, însă chiar dacă nu mă așteptam să facă astfel de lucruri, băi, sper să se rezolve treaba și el sper să fie debanat, pentru că este munca lui, este jobul lui. Dar dacă ți-a plăcut sau dacă te-a ajutat acest videoclip, nu uita să spargi butonul și acela de like ca să strângem evident cât mai multe, anătă un pe șopăcel ca să nu fii bocancel și bineînțeles folosește-l dacă vrei să mă susții, iar dacă ești nou pe acest canal, nu uita să te abonezi și să activezi notificările de pe clopoțel. Și până data viitoare, eu am fost Antidot. Baftă!